10. 5, 4, 3, 2, 1, hai! Dreapta 5, 100. Vârf de pantă, 70. Și dreapta 5, plus stânga 5, 4, semilung, închidem 4. Și plus dreapta 4, închidem 4 și plus dreapta 4. 70, stânga 5, 70 și dreapta 4. 70 iar. Și stânga 4 lung pe 70, închide. 4 lung pe 70, închide. Plus dreapta 5. 50 și dreapta 5 pentru stânga 3. Stânga 3. 150. Dreapta 4, 3 interior, deschidem vârf de pantă lung pe 30 și închidem 3. Dreapta 5 după aia, 20 și stânga 1 larg, atenție după rup. După e rup, da? 30. Stânga 5, 30 și dreapta 3 scurt. 20, dreapta 2, 3 cu grop după. 2, 3 cu grop după. 100. Și stânga 4, 3 plus stânga 5. 4, 3 și plus stânga 5. 150 șerpuit. Dreapta 6 în vârf de pantă, plus stânga 6, pentru dreapta 4 semilung. 4 semilung, 30 și după aia dreapta 3 sare. Dreapta 3 sare, 30 și stânga 3 interior. 3 interior, 20, stânga 4 sare la interior, plus dreapta 5, plus stânga 5 și plus dreapta 4, 5 lung.